e pustie, maimuțorile alea mici care se joacă la mic cu ele și nu putem să-l mai ținem pe aici pentru noi, că dacă îl vedem ne face inima rea. Și am spus, și mai spun încă o dată, sperăm și noi că justiția va face dreptate și nu știu, de asta am apelat și la emisiunea dumneavoastră, că domnul Diaconescu a rezolvat foarte multe cazuri și sperăm că poate o să ne rezolve și pe al nostru. Și astăzi a venit un domn de la Poliția Ilfov și ne-a spus să nu mai facem meeting-uri, să mai blocăm circulații, să mai facem de-astea, că luni se va rezolva. El a promis că n-a știut ce s-a întâmplat până acum. Azi în birou la comandantul de aici, de la Poliția Buftea, a început să-i adreseze câteva întrebări. Cum tu știai chestiile astea și le-ai ținut pitite până acum și le-ai ținut și nu mi-ai spus și n-ai zis nimica? El a zis că luni se va rezolva și adevărații criminali care stau acasă și doarme pe perna lor, cu familia lângă ei, cu copiii lângă ei, sunt acasă, sunt pur și simplu acasă. Și mai are și tupeul în ei, să vorbim așa, de să mai plimbă și pe șosea. Eu ca un frate, când îl văd pe al meu un coștuc și pe el bine mersi, îmbrăcat, aranjat, tuns la chelie, cu tricou să-și arate mușchii pe el, mai să mai plimbă și mașini luxoase, să mai plimbă și pe acolo, să mai plimbă și pe acolo, nu știu ce vrea el să arate cu chestia asta, chiar nici noi nu știm. Deci să înțeleg că cineva de la IPJ Ilfov a venit aici și a luat legătura cu familia și, ba mai mult, v-a și încurajat. Da. Deci tot până Antena 3, OTV-ul, a zis că dacă nu se uita la emisiunea asta, el n-avea de unde să știe ce s-a întâmplat aici. Deci a fost 4 inși la crima asta, 3 care știu sigur că au fost și au participat și a dat, iar dintre care noi ca familie n-am făcut în tot timpul ăsta să ne interesăm cum s-a întâmplat, ce s-a întâmplat și am aflat că a mai dat încă un băiat care este mut, surdomut. Deci este surdomut. Deci acolo jos când el era mort, a mai dat și băiatul la surdomut în el. Că din cauza lui s-a ajuns unde s-a ajuns. Această informație de cât timp aveți? De 4 ore, 5 ore. Deci există un al patrulea complice, să spun așa. Da, și am aflat de la un martor care a fost acolo, care are nu mai mult de 15 anișori, care în momentul ăla, după ce s-a terminat astea cu loviturile și cu astea, el s-a dus, i-a dat 2 palme, a crezut că îl scoală din bătaia aia, da, și i-a adus și o sticlă cu apă, a turnat pe el. Când a văzut că nu-și vine, deci un copil mic de 15 ani și-a dat seama că l-a omorât. Deci la ce lovituri a dat. Și ultima cuvânt care a zis atunci la loviturile alea, a spus: Doamne, ia-mi durerile astea că nu mai suport. A spus Cristian, fratele dumneavoastră. Da. Și am vorbit și cu domnul comandant de la Poliția Ilfov de la București. A spus că noi trebuie doar să arătăm și să spunem care știe de asemenea crimă ca martor, ca alea, că el intră în curte la om și îl ia și vrea să se afle adevărul ăsta, să spună cum s-a întâmplat, ce s-a întâmplat. Că el până acum n-a știut. El așa a spus că până acum n-a știut ce s-a întâmplat aici în Buftea, că n-am mai auzit de asemenea crimă, că să dai și cu toporul și cu pari, să dai și... I-am arătat și găletușa de sânge care am strâns acolo, că atâta lume care s-a strâns acolo a spus că nu e bine să lăsăm sângele acolo, să stea să-l mănânce câinii sale. Și l-a adunat soția lui într-o găletușă și îl avem și a zis că să-l punem în groapa lui cum l-am mormântat. I-ați spus comandantului cum că ceilalți martori au dat declarații în acest sens, că nu cel care este acum arestat ar fi dat în cap lui Cristian? I-am spus și sunt și declarații date acolo de martorii care au fost, sunt declarații chiar de băiatul care a fost cu fratele meu, care este mort acum, deci și lui are și el cu cuie în cap, mâna julită. Nu știu cum a putut să scape pe între ei. Ei vă dați seama că l-a bătut și pe ăla ce l-a bătut,
La un moment dat n-a mai rezistat și a fugit. Și vă dați seama că să rămâi sacul de box între trei ghinși, cu parul și cu toporul în mână? Adică să înțeleg că ceilalți prieteni care erau cu fratele dumneavoastră, în momentul în care l-au văzut la pământ, ei au fugit? Păi vă dați seama că în altercația acolo a dat și în ăla, a dat și în ăla, a dat și în ăla și... Cum nu putem să-i facem vina lui ăla că de ce a fugit ăla? Că dacă Dumnezeu a zis fugi tu, că decât să moară doi, mai bine să moară unul. Deci ieșea două morminte într-o dată. Două cușugi. Nu știm și asta vrem și noi, să vedem acum ce spune și comandantul de la Buftea, când am dus acolo, s-a terminat cu... Când am dus la luat salvarea și am spus, doamna după salvare, mai are puls, mai are ceva? Ce nu mai are absolut nimic. Deja când l-am luat în salvare și am pus aparatul pe el, nu mai avea niciun pic de puls, pentru că capul lui a fost zdrobit și creierul lui este zdrobit. 10 cm a spus de la IML de acolo că i-a intrat o porișca în cap. Deci ei a spus că i-a dat cu lopata. Într-adevăr, martorul care a văzut copilul de 15 ani a spus că s-a dat și cu lopată. Dar lopata a dat soția lui, a lui Ciocate. Soția lui. Deci și ea, ce sânge a putut să aibă în ea o femeie, nu o să spună stați, nu mai dați, stați cu minte la un loc, că nu e bine, sau să se bage între ei. Ea fiind a cincea persoană. A cincea persoană. A dat și ea cu lopata. Deci a dat și ea cu lopata. Tot așa, după ce l-a dus de la IML, a stat o zi acasă, frățiorul meu. Sunt informații absolut noi, cele pe care le afirmați. Da. Zi de zi apar tot felul de informații, zi de zi vin alți oameni și ne spun câte ceva, oameni care au fost la fața locului și au văzut exact ceea ce s-a întâmplat, dar dacă până acum le-a fost frică să spună câte ceva, acum unul câte unul vin pe rând și afirmă ceea ce au văzut și este incredibil cum oamenii au înțeles că ar trebui să se facă dreptate. Oamenii au înțeles că s-a comis o crimă. Nu a fost un furt, nu a fost nimic altceva, a fost o crimă și oamenii au înțeles chestia asta pentru că la rândul lor au și ei copii. Și atunci se gândesc că poate ar fi fost în locul lui Cristi. Dacă în camera asta odată stătea Cristi, acum nu mai stă. Dacă în acest spat el dormea, acum el nu mai doarme în patul ăsta. În acest spat el stătea cu toți copiii din această casă. Îi culca pe rând pe picioare, era mai ceva ca o mamă. Nici mama lui nu-l iubea pe Andrei atât de mult cât îl iubea el. Zi de zi îl răsfățea, zi de zi îi lua tot ce vrea el. Mi-ați spus că era tare și foarte mare credincios. Da, era o persoană foarte credincioasă. De câte ori mă vedea, îmi spunea, Ionuț, ce facem? Ne rugăm și noi. Era un om extraordinar, un om care nu dorea decât să ajungă acasă, să-și vadă copilul și să vină în pat să doarmă liniștit pentru că a doua zi să meargă din nou la muncă. Era un om atât de bun și atât de cinstit și asta e destul de evident având în vedere că în cele 2 serii de priveghii de până acum, poate că ați văzut și dumneavoastră câtă lume a venit la el și câtă lume a venit să-i aducă un gând pios, să-i aprindă o lumânare, să-i aducă o floare pentru cel care a fost odată Cristi Dăscăliuc. Sperăm ca cei de la IPJ să nu vină doar cu niște vorbe pentru a ne liniști pe noi, pe moment. Pentru că dacă nu se vor lua măsuri, cu siguranță vom duce la capăt ceea ce am început în zilele de meeting prin oraș. Vom duce la capăt. Vom duce la capăt tot ce se poate. Vom scoate noi pe cei vinovați și vom duce noi în fața poliției. Noi vom lua din casă și noi îi vom duce direct. Dacă poliția nu poate să facă chestia asta și nu poate să-i aresteze, atunci cu siguranță noi vom intra peste ei, îi vom lega frumos și îi vom duce în fața poliției. Îi vom lega de mașini și târâși și îi vom duce. Vrem doar să se facă dreptate. Și asta și spuneam. Azi, când a venit domnul de la poliție de acolo, domnul Bauer sau cam așa ceva de genul ăsta, ne-a spus nu mai faceți meeting-uri și faceți astea, că eu vă promit că luni criminalii care stau acasă bine mersi în patul lor vor fi
vor fi arestați. Deci eu asta nu înțeleg. Dacă noi ne ducem toți trei la un furt și eu cu el fur și unul care ne ține de 6, nu trebuie să intrăm toți trei în aceeași șoală? De ce? Adică dacă eu mă înțeleg acum cu cei doi băieți, hai mă să-l băgăm decât pe ăla. De ce nu din data respectivă, care sunt martori și spun că au fost trăinși, de ce nu se ia în considerație martori care a fost în seara aia cu el, care venea de la persoana respectivă, din casă, care a fost cu el și știe și a spus, așa s-a întâmplat, uite așa, uite așa, uite așa. Și de ce nu ia amploare la chestia asta? De ce nu se face dreptate? Și am spus, deci astăzi aveam de gând, am decis cu toții și am spus, luăm o mașină din oricare mașinile astea, o luăm pe asta mea care are și gaz pe ea, e omologată cu gaz GPL, îi dăm foc, umplem și el cu gaz și o lăsăm în fața la poliție, îi dăm foc să vedem. Și pe fiecare săptămână dăm foc la câte o mașină. Și azi a și văzut, azi punesem asta în plan, băgasem sticlă în benzine, băgasem și gaz în mașină și am spus o luăm, o parcăm acolo, îi dăm foc, să bubuie, să facă într-așa fel, să se ia măsuri, nu știu, să se ia măsuri. O să ne păzească pe noi care noi suntem victimă, pe ei păzește și jandarmii și poliția. Cum vine asta? Deci nici noi nu înțelegem. Ajunge poliția să păzească infractorii? Doamnelor și domnilor, este într-o țară ca România să se întâmple așa ceva, infractorii să fie păziți zi și noapte, non-stop. De ce i-ar păzi? Ce e la mijloc? Cei care sunt probabil le teamă de un nou conflict. Lor să le fie teamă. Nu, poliției. Dumneavoastră ați văzut și ieri la meetingul pe care l-am făcut în oraș. Poliția Buftea fugea, n-au vrut să stea de vorbă nici cu dumneavoastră. S-au ascuns. N-au avut curaj să iasă. I-am terorizat ieri. Astăzi se rugau de noi să încetăm. E clar că sunt vinovați de toată chestia asta. Și ei au o vină la această crimă. Unde au fost când au fost sunați? De ce în fiecare seară acum îi sun pe străzi și în seara respectivă nu erau? De ce până acum în Buftea nu era poliție noaptea pe stradă și deodată e poliție acum? Doamnelor și domnilor, într-o țară ca România sperăm să se facă dreptate, să vină cineva competent în orașul Buftea, să vină cineva competent să facă aici o treabă bună, să-i alunge pe cei din poliția Buftea, să schimbe toată conducerea asta, să schimbe toată conducerea din poliție, pentru că nu se poate așa ceva. Unde a fost poliția în aceea seară? Când s-a întâmplat o crimă oribilă. Unde au fost când au fost sunați? După cât timp au venit ei? Nimeni nu știe chestia asta. A lăsat să se întâmple. De ce? De ce când s-au dat declarații nu au fost luați toți la audieri? De ce? A doua zi, autorul principal se plimba prin București. A treia zi făcea grătar. Făcea grătar în curte și cânta cu acordionul lăutarul. Era atât de fericit. Oameni buni, a făcut o crimă. Cum poți tu să fii a treia zi să-ți faci grătar? Să fii atât de liniștit? Cristi nu mai doarme în patul ăsta și pe perna asta. El încă doarme pe perna lui și pe patul lui. Sperăm ca cineva să se sesizeze odată și să vină aici. Pentru că dacă situația asta nu se va rezolva, atunci o vom rezolva noi cu siguranță. Și într-un mod tragic vor muri foarte multe persoane. Vor cădea foarte mulți. Chiar dacă mulți dintre noi vom ajunge în închisoare, mai bine așa, ne întoarcem înapoi acasă, dar vrem și noi să ne răzbunăm în felul nostru. Chiar mâine, dacă cum este ultima zi care o să-l mai vedem, chiar și așa, ultima seară care o să-l mai vedem, care și așa când îl vedem este ceva foarte tragic, Dan Diaconescu ne-a spus că și dacă îl îngropăm și nu se face dreptate, el ne ajută și îl putem dezgropa din nou și să facem iar investigații, până să ajungă la finalul potrivit, chiar unde să trebuiască să se facă dreptate. Deci el a spus că el ne ajută să facă într-așa fel să fie dreptate.
Oricum, vă văd cu mult mai multe speranțe în comparație cu ziua de ieri, datorită faptului că probabil ați mers astăzi la poliție și ați stat de vorbă cu un organ abilitat de la Inspectoratul Județului Ilfov. Care l-am văzut că are și putere în poliția Buftea, deci când a văzut că a intrat persoana respectivă, comisarul șef de la poliția Ilfov, deci s-a văzut că noi astăzi, dacă dânsul nu venea să poarte cu noi un mic dialog care poliția Buftea nici nu ne primea în curtea poliției. Deci noi asta am vrut să facem azi, să lăsăm o mașină acolo și în fața la poliție și să-i dăm foc și să facem meeting-uri peste tot. Deci asta era, asta vreau să facem. Dar el ne-a spus, dați cu o declarație că sunteți cuminți, că sunteți pătoliți la locul vostru, să știu și eu. Și eu vă promit vouă că de luni, criminalii care stau, bine mersi, acasă, o să fie arestați, care eu n-am știut și i-a spus la comandantul la poliția Buftea, i-a spus de ce nu mi-ai spus de asemenea caz, de ce nu ai dezvăluit, de ce ții dovezile pitite, ascunse, și a spus este într-adevăr ce se aude, pe la televizor, că Gagae mai are încă 2 dosare pe rol, cu împușcătura care s-a împușcat în Dâmbovița, cu placa care a pus-o în cap e paralizat pe viață persoana respectivă care este. A spus da, pe și până acum de ce nu mi-ai spus? A dat de numeri și a rămas să poarte un dialog între ei. Da. Da, lângă noi îl avem și pe tatăl lui Cristian, care a venit să ia o sticlă de suc pentru a-și mai uda puțin buzele. Continuați, vă rog. Da, și cum spuneam, deci cazul ăsta ne-a lăsat pe toți la pământ și ne-a lăsat și mai rău la pământ. Mai eram cu jumate de inimă împăcată dacă îi vedeam arestați. Spuneam, justiția și-a făcut dreptatea, asta e, atâtea, nu știu. Oricum, acum o să vedem care va fi decizia procurorului, pentru că acest caz este instrumentat de un procuror Staicu și vedem care va fi reacția dumnealui la cele ce o să vadă și să vedem. Spuneți, vă rog. Acest domn procuror Staicu să fie corect. Sperăm să fie corect și să se gândească că poate are și el copii și dacă ar fi fost invers, cum ar fi procedat și cum ar fi făcut. Sperăm doar să ne facă dreptate, pentru că dacă nu va face dreptate, cu siguranță vom face toate demersurile pentru ca Cristi să fie dezgropat și cu siguranță va ieși un mare scandal. Va ieși un mare scandal. Noi sperăm să nu se ajungă acolo, totuși. Da, sperăm să nu se ajungă și îi mulțumim celui de la IGP care astăzi a venit. A fost singura persoană de când s-a întâmplat, care a venit și a stat de vorbă cu noi și ne-a lămurit. Și v-a liniștit totodată. Da, și totuși ne-a dat un pic de speranță că cei care au comis această crimă oribilă vor fi pedepsiți aspru, așa cum cere codul penal. Sperăm din tot sufletul că să nu rămână doar niște vorbe, sperăm să se concretizeze totul și să fie arestați. Pentru că cuvinte nu mai sunt. Nu mai sunt în momentul de față cuvinte. Ne uităm doar la acest pat că Cristi nu mai este acasă și în patul ăsta nu mai doarme nimeni. Nici soția lui nu mai poate dormi în acest pat. Copilul mai vine, Andrei mai vine în această cameră și... Practic, această cameră a rămas liberă. Cristian nu mai poate dormi aici. Îl rog pe colegul meu, Cindy, haideți să deschidem ușa și să arătăm tuturor unde doarme tânărul Cristian. Cristi a trecut în livingul casei, iar din livingul casei va merge într-o groapă. Haideți să mergem. Aici acesta este noului pat.
cu ghilimele de rigoare. Și ultimul din această seară. Și ultimul din această seară. Iar mâine va merge într-un alt loc, unde va fi pentru totdeauna. Sperăm ca sufletul lui bun să ne Să aibă o odihnă. să aibă o odihnă, să aibă... Mi-este foarte greu să mă uit la el, nu ne vine să credem că el este în acel sicriu. Nu ne vine să credem că el este acolo. E imposibil să privești o așa imagine. Cristi, care era vesel cu noi în familie, ne făcea pe toți să râdem cu glumele lui. Nu mai are cine să ne înveselească. Că casa asta și lumea asta e pustie fără el. Orașul Buftea, care era un oraș vesel, nu mai e atât de vesel. Toată lumea a venit să-l vadă, să-și a rămas bun de la el, să-i aducă o floare, să-i aprindă o lumânare. Am înțeles că îi plăcea foarte, foarte mult muzica. Ce se va întâmpla în seara asta referitor la ce îi plăcea lui cel mai tare? Pentru că lui îi plăcea foarte mult muzica, lăutarii care erau programați pentru... Da, pentru moți, vor cânta pentru el în această seară, pentru că nu mai avem cum să facem o altă petrecere decât această tristă înmormântare. Și îi rugăm și pe cei din poliția Buftea care stau pe la poartă, îi chemăm și pe ei înăuntru să vadă că noi nu ne distrăm aici, noi ne plângem mortul. Îi chemăm și pe ei să aprindă o lumânare, să aducă și ei o floare, pentru că... Să aducă o lumânare, că e faptul împlinit. Să vină și ei. Chiar comandantul poliției Buftea să aibă măcar curajul și bunul simț să vină să aprindă o lumânare pentru cel care a fost Cristi, un cetățean corect al orașului Buftea, un cetățean care nu avea nicio amendă, un om care iubea foarte mult viața, care îi plăcea să muncească și care, din păcate, nu mai e printre noi. Aceste imagini se aude acolo pe fundal vocea surorii care nu s-a deslipit de lângă căpătâiul lui Cristian. Imaginile vorbesc de la sine. Dumnezeu să-l odihnească. Să ieșim puțin la aer. N-am să vă spun bună seara, pentru că nu e o seară foarte bună și am să vă spun doar așa, să Dumnezeu să-l ierte pe cel care a fost Cristian Dăscăliuc. Nu ne-am adunat în această seară să petrecem cum ar fi trebuit și ne-am adunat în ultima lui seară acasă pentru a-i aduce un omagiu, un cânt pios, o lumânare, o floare. Poate că nu asta v-ați fi dorit niciunul dintre voi, dar Dumnezeu așa a vrut. Vrem ca toată familia să vă mulțumim celor care ați venit aici în această seară și în celelalte două seri. Să vă mulțumim pentru că ați fost alături de noi, că ați fost alături în durerea noastră. Vrem să vă mulțumim pentru faptul că sunteți aici și că
Veți fi și mâine cu Cristian pe ultimul drum. Și am dorit ca cel puțin 2 minute în această seară, pentru că e foarte multă lume, să păstrăm un moment de reculegere pentru cel care a fost Cristian Dăscăliuc și care a sfârșit într-o crimă oribilă în acest oraș. Dumnezeu să-l ierte. Zece noda. Să cântă pentru Cristian, care este și în seara asta cu familia, cu neamul lui, cu toți frații, cu părinții, cu băiatul lui, nevasta lui. Zece noda. Să cântă pentru Cristian, Dumnezeu să cânte. Și spune Cristi! Doamne, acum ar fi trebuit să fiți bine fericiți. Noaptea asta ar trebuit, mai să fiu bine fericit. Dar acum mă pregătesc, că mâine vă părăsesc, dar acum mă pregătesc, că mâine vă părăsesc. Se spune fratele Leonard, Maros, Florin, cu Ani și Iane. Doamne, mâine este o zi grea, și mă zi grea de viața mea. Că pleacă Cristina în casă, mâine ne ducem la Europa. Hai, Doamne, mâine ne ducem la Europa, cu fața păsă și găsă.
întorce în Europa, cu inima dureată. Și ne întoarcem fără tine. Și găsim casă pustie. Mai Cristi să intru în camera ta, să nu văd pe nimeni, să văd pe nevasta ta, cu băiatul lângă ea, cum plânge pe poza ta, că n-are pe nimeni. În casă, nu mai vedem niciodată. Și așa cum a spus și unchiul lui Micu și pentru Lasu, să cântă pentru Cinerică. Dumnezeu să ne dă. Că astăzi este nunta mea, să vină toată lumea, să vină la nunta mea. Dar nu e nuntă frumoasă și e nuntă întunecată, că pleacă Cristina acasă, nu mai vine niciodată. Ne pleacă regele nostru, ala bunul și milosul. Să pleci viu, să te întorci mort mare, și să lași băiatul tău fără sprijin lângă. Dar eu am pe frații mei care mă mergeți pe ele, că o să mă răspune ei, frații și cu verii mei, Doamne, și cu toți unchii mei. E și Crățul lângă mine, Doamne, și la laudă și la tine. Că dușmanul frățioare ne-a dat tot în gole mare.
și mi-arată o cale nouă. E o drută dus în jos și s-a dus în asta e drum, parcă tu stai. Și o să trec lumea toată. Așa că s-a anunțat pentru Cristi, pentru frații lui, pentru întreaga familia lui, care nu-l va uita niciodată. Niciodată n-o să-l uit, au ce frate am mai pierdut. Mai frate, atunci cum frate dispare, să nu mai intră de rare și inima rău te doare. Mai frate și inima... Alo, care mă las la curent acolo? Dați-vă de lângă firul ăla de acolo. Atingeți. Alo, nimic. Doi, no. Hai de tinerețea mea. Hai de tinerețea mea. Mi-a zburat ca pasărea, a zburat
fără nu se-l întoarce, că așa-i viața n-ai ce-i face, că așa-i viața n-ai ce-i face. Măi, Doamne, mi-am întâlniat casă, cu plecarea mea. Mi-am întâlniat casă, acum cu plecarea mea, acum cu plecarea mea, măi, Doamne. Of lume, vai, Ai un cablu să fac prelungit. Eu ce spun? Omule străin, e pe aici, of de manecă, și că-mi plângi, of de vaca-me de 3 zile. Măi, frate, te văd că mi-ai dat 3 zile și te uiți plângând la mine. Of, și te uiți plângând la mine, ce te-ți durerea din tine, ce te-ți durerea din tine. Of, dar rupt inima din mine, Doamne. La Costel Camionarul, e cel mai bun prieten al lui. Pentru Costel Dumnezeu să fie. Să fie în sufletul lui. Om, zile bune, fericite, care le avem înainte. Parcă a fost făcut tu vis, dar n-am asigur și trist. Nu știu cât am să rezist, nu știu cât am să rezist, măi, Doamne. Mai, Doamne, m-am dus undeva grasața. Mai, frate, mi-am pierdut toată speranța. Mi-am lăsat casa pustie, și nevasta văduvie. Mai, Doamne, inima nu mai mă ajută, de la supărare multă. Of, de la supărare multă, inima nu mai mă ajută. Of, lumea, vai, Doamne. Melodia asta așa cum îi plăcea lui, fraților.
pentru cumnații lui, frații lui, pentru unchii lui, toată familia lui, care nu-l va uita niciodată. Ia-uzi cum îi plăcea lui. De la unchii lui. Da. Tot ce spune, grasule. Mai Doamne, lasă-te la bardă, noapte doi, mă luați prin spate. O, bunul tinei m-a jurat, repede m-am enervat, că aveam sângele spurcat, Doamne. Mai Doamne, pregătiți cu săbii mână, mai Doamne, să-mi ia viața foarte milă. Pregătiți cu săbii mână, să-mi ia viața foarte milă. Mai Doamne, le-am răspuns cu sânge rece, că pe aici nu se trece, că pe aici nu se trece. De la toți verii și de la toți frații, care nu-l vor uita niciodată, nu vor da niciodată înapoi și va ține steagul sus. Auzi ce spune. Mai Doamne, mă jur până băiatul-mi pas înapoi, n-am dat. Un pas înapoi, n-am dat. Aveam pistolul încărcat. Mai Doamne, un frate când îți dispare, asta numai într-o teroare, și inima rău te doare, și inima rău te doare. Of lumea, vai, ce spuneți? Mai Doamne, dușmania nu e bună. Dușmania nu e bună. Ea te duce la ruină. Ea te duce la ruină. Of bunătatea mea de om, m-a făcut să fiu altul. Mai Doamne, m-a făcut să fiu altul. Of dușman, nu mă întărătați, mă las copiii supărați. Nu mă întărătați la rău, că uită băiatul meu, care plânge în drumul meu. Of lume, vai, Mai Doamne, la fântâna cu noroc, ce-a venit lumea bună, că fântâna-i bună tare, cine pe norocul tare, cine pe norocul tare, Doamne.
și am început să plâng. Of că vântul ai bunătare, cine bea norocul tare și uită de supărare, și uită de supărare. Mai, Doamne, când am ajuns să beau apă, vântul dase în casă, of că a venit lumea potop, nu mi-a lăsat niciun strop. Dar unde să mai iau noroc, dar unde să mai iau noroc. Of lumea mai, ce spune? Mimina. O firai să fii norocă, of la mine n-ai stat deloc, Doamne. O firai să fii of la mine n-ai stat deloc. Hai, Doamne, că la toți tu te oprești. Oh, măi, Doamne, Doamne, pe mine mă ocolești. Pe mine mă ocolești. Oh, măi, Doamne. Of, într-o zi mergeam pe drum, Doamne, și m-a văzut un bătrân. Hai că dacă vrei să ai noroc, oh, măi, Doamne, o plimbă-te, nu sta pe loc. Of, doar așa că să-și noroc, lume. Alo?
dăm lăsați, vă dăm la prala. Mai dăm lăsați, vă dăm la prala. Mai dăm la sore, vedo mai ghelo. Mai dăm la gaidu, calmandoilo. Andamano pranoro, andamano pranoro. Mai dăm la mica janchi, canghiri, o să la mic momeni. Mai dăm la sala la gaino, pra să te mistrau. Mai devla, mai peșchere. Chiamana-i cu puterea. Mai dăm la apel mangă ca să fia. Mai dăm la tempiau, dăm la temera. Les cadromo taracau, les cadromo taracau.